Hei, salut, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la o nouă serie de Minecraft. Asta este episodul 2. Să vedem ce o să facem. Intrăm. Nu știu ce am făcut aici. Nici nu-mi pasă. Nu mai amintesc bine. Așa. Hai să începem. Am rămas în casă? E zi. Bine, cred că azi... Stați. O lopată. Se face dintr-o una. Nu? Stai. Și un băț? Nu, două bețe. Bag și așa. Dar mai tare un pic. Bun. Bun. Acum este perfect. O lopată. Perfect. Dacă vă întrebați ce fac cu lopata, sau poate că unii știți, dacă nu știți, mă duc să iau niște nisip. Și v-am spus și vă mai repet, câte flori sunt pe aici. Eu am col? Nu că am col. Plouă, ce panoramă. Cred că mi ajunge. Uite-mă că am col. Uite-mă că am col. Până atunci mai facem aici. Și o să facem și în partea cealaltă. Da, și astăzi o să punem abonații pe perete. Stai. Da, o să punem abonații pe perete. O să facem aici aia. Atunci o să sap. Bă, ce o să vină scara? Băgam și picior, nici n-am făcut scara. Da, puteți să mă ridic un pic de pământ. Bun, noi am făcut scara. Da, am ieșit. Și am făcut și pe aici. Cam așa. Ceva. Și trebuie să pun parchet pe jos. Până atunci. Bun, am pus și parchet pe jos, după cum vedeți. Bun, acum o să trebuiască să fac aici camera. Bun, noi am rămas fără lemn, după cum vedeți. Și o să vă arăt și chestul. Acum trebuie să facem un topor. Neapărat. Și nu numai. Trebuie să spargem și lemn. Altfel l-am plantat așa pe zi. Mai mult de 3 nu țin toporul. V-am spus. Suntem de-abia la 4 minute și 55.
Bun. Am luat ceva. Să punem aici. Oleu, ce întuneric e. Trebuie să facem niște torți. Dar niște torți nu avem acasă. Aoleu, vai de capul meu. Am pus să... Bă, nu pus monștri. Bă, du-te, băi. Stai că vin la geam. Du-te, băi, în pana mea. Mă sperii. Nu trebuie să ne culcăm. Hai, zi-te rog. Mi-au patul și mă culc în camera acolo la abonați. Păi du. Bun, am găsit loc unde să mă culc. Și acum, ca șmecheri, o să punem patul iar aici. Bun, și o să facem puțin din... Deci, Oale de capul meu. Vai de capul meu. Ce porcărie e asta? Au. Apoi așa. Bun, și facem și un pic din perete. Bun, noi am făcut un crafting table. Uite acolo e casa noastră. Un crafting table al pădurii. Aici o să stea el. Când tăiem lemn o să venim aici. Bun. Să mai... Oh. Să mai iau puțin lemn. Să fac și un portul. Să-mi fac... Dar până atunci... Bun. Suntem deja la 7 minute. O să mă grăbesc să pun și abonații. Bun. Perfect. Of, Doamne. Ce nasol să vezi? Dar nu contează. Bun, o să pun puțin stop să fac pereții. Bun, am făcut și pereții. O să punem abonații. Și știu că am luat crafting table-ul din greșeală cu mine. Așa că o să-l duc într-o bună zi înapoi. Sau poate că îl lăsăm aici. Mai avem nevoie de el, poate. Bun. Abonații de azi în comentariu sunt: primul este Claudio. Al doilea abonat este Denis. Bun, o spun doar numele actual. Și al treilea abonat este Adi. Bun. Oh. Stați. Am făcut greșit. Space. Adi. Cam aceștia sunt abonații. Hai să-i aplaudăm. Da, știu. Aplaudau mai mulți dacă era cineva lângă mine, dar... Oh. Toate astea s-a făcut? Bun, să punem geamurile. Mai scăpam din sticlă.
Și am ajuns la 60 minute. Cam ăștia sunt abonații de azi. Eu sunt Andrei și mi-a plăcut să fac acest episod.